Scandalul de pe piața asigurărilor ia amploare. Potrivit unor surse, prețurile polițelor RCA ar urma să fie plafonate la nivelul uriaș din martie 2023. Proiectul de plafonare a fost retras astăzi de pe ordinea de zi a Guvernului pentru a fi modificat de Autoritatea de Supraveghere Financiară. Jurnalistul Antena 3 CNN, Gina Vacariu, vine cu date de ultimă oră. Gina, te ascultăm. Bun găsit, Cătălina. Conform unor surse ale Antena 3 CNN, Autoritatea de Supraveghere Financiară ar urma să vină săptămâna viitoare cu un alt proiect, după ce acest proiect, care știți, era în dezbatere publică, a fost retras de către ASF, după ce ministrul de finanțe a venit și a spus că au venit foarte multe completări și semne de întrebare de la diferite asociații în ceea ce privește proiectul propus inițial de către Autoritatea de Supraveghere Financiară, care spunea că s-ar întoarce prețurile RCA la nivelul din martie 2022. Ei bine, uitați despre acel proiect, pentru că nu este bun, cam asta spun specialiștii, iar Autoritatea de Supraveghere Financiară va veni săptămâna viitoare cu un alt proiect, care, conform surselor noastre, ar urma să impună următorul lucru, plafonarea, înghețarea prețurilor RCA la nivelul din martie anul acesta și timp de 6 luni prețurile să nu mai crească. Însă, atenție, acum avem niște prețuri uriașe. Dacă se îngheață la aceste tarife, va fi dezastru pentru foarte mulți șoferi. Și am luat aici un exemplu. Șofer între 25-30 de ani, clasa B2, mașină din 2016, 1600 de centimetri cub, motorină. Asigurarea pe 12 luni începe pentru acest șofer de la 1700 de lei. Vedeți, la alte companii este în jur de 2000 de lei. Însă, atenție, ajunge și la peste 3.000 de lei în funcție de companiile de asigurări. Așadar, dacă prețurile vor fi plafonate la nivelul de acum, aceste asigurări pur și simplu nu vor fi accesibile pentru foarte mulți șoferi din țara noastră. Vom vedea ce va face guvernul până la urmă. Săptămâna viitoare se așteaptă ca Autoritatea de Supraveghere Financiară să vină cu acest proiect și să fie aprobat în ședința de guvern. Mai era hotărârea de guvern privind plafonarea prețurilor la RCA, document care a fost retras de către ASF până la armonizarea tuturor opiniilor și argumentelor care au fost depuse odată cu punerea în transparență a proiectului de hotărâre de guvern. Și acesta va fi aprobat săptămâna viitoare după ce ASF-ul îl va readuce la nivelul guvernului. Au apărut observații din partea părților implicate. Propunerea nu a intrat în ședință de guvern, este retrasă, tocmai pentru a face o analiză. Urmând să vedem, pe baza acestei analize, care va fi evoluția textului inițial.